Bună, eu sunt Ale și astăzi voi juca MM2 alături de Ștefi. Dacă sunteți încântați să urmăriți, stați pe spate și relaxați-vă, luați-vă gustările pentru că o să fie ceva crazy. Bun, unde ești? Eu sunt, nu știu, văd un teleporter și văd un nene care e îmbrăcat. Hello. Uite, vezi în ce e îmbrăcat eu ăla? Dănan. Asta e Dănan, numai de România. De România. A câștigat Dănan de România. Da. Ok, da. Am văzut o bacuniță. Wow! A speriat. That's okay. That's suspicious. Ai, meu Dio, ce căpăt. Ăla a vrut să se închidă, dar nu s-a putut. Vrea să se bage în după de Dar unde e Dănan numai de rum? Nu știu unde e Dănan de rum. Poveste de amor într-un bacon și o bacon. Romantism. Cum vă simțiți, doamnă baconiță? Doamnă baconiță, cum vă simțiți să fiți împreună cu acel bacon? Doamnă! Doamnă, suntem la televizor! Mă bag în seamă. Amândoi în gau. M-a luat data mea să ai încredere într-un bacon. Deci, intrăm în aici. Magii? În aici. Și aici se află mărdul. Dat un verde care a dat. Mi-e foarte milă de acel televizor. Mi-e foarte milă. Bun. Acum sunt aici și vreau să o caut pe Ștefi și nu găsesc. Și acum a spawnat. Uită pe Ștefi! Ce faci, Ștefi? Hello, my friend. Poate vine un neadur. A căzut. Deci, povestea de romantism. A lăsat-o! Vine al bacon. Da. Dacă vreți să vedeți povestea lui Gilberto și a lui Cupana Maria, revenim pentru partea a doua. Așa. Ștefi. Oare unde este Ștefi? Hai să căutăm pe Ștefi. Unde este Ștefi? Ștefi. Ștefi. Oi. De ce să... Chiar m-am speriat. Ok? A murit ca într-o poveste de dragoste. Cupana Maria și Nea Gilberto au murit împreună și acolo este... Acesta a fost episodul, sper că v-a plăcut, vă pup și ne revedem la următorul. Bye!